Vinovații de la Beirut. 20 de la prezentea muncii 3 oameni, 11 mii. Dați autorizații de funcționare. Haideți, vă rugăm. Legea 205 de paragraful 52 alineatul 3. Sunteți obligați să organizați dezbateri publice cu noi. De ce nu le organizați? Audiențe publice cu noi. De ce nu le organizați? Vă rugăm, avem noi inițiativa. Nu vreți să vorbiți cu noi, avem noi inițiativa. Haideți. Vă rugăm, dezbateți problema Beirut. La București demisie la primărie, primar. Demisie în Ministerul de Interne. Toate și autorizațiile de la dumneavoastră ce faceți? Spuneți și ce faceți? Dar vreau să facă de ce faci între noi. Dar, bineînțeles că vă cercăm. Deci nu dezbateți cu noi. Noi suntem o legătură. Că spuneți ce ați făcut când trebuie că niște oameni au fost arși de via și vreau să-mi spuneți ce ați făcut dumneavoastră. Păi, asta e dezbaterea. Haideți că avem treabă. Cred că trebuia să mergeți la ISU. Păi, ISU de ce? Autorizația de funcționare companii și dau. Spuneți și dau de funcționare pentru toate terasele și pătățile din Constanța. Aici, într-un caz, consigur o casă. Dar autorizația de construcții cine? Cine votează aici pentru proiectele hotărâri de Consiliu? E cu totul altceva. E cu totul altceva. Domnule, nu l-ați cunoscut dacă sunteți consilier, că faceți... Domnule, ați venit și cu pista de biciclete, acum a venit și cu vehiculul, vă rugăm frumos să ne lăsați să faceți ședința de Consiliu și după aceea o spune că făcut și Erați-le de sărbători! Erați-le de sărbători, de ce nu construiți? Noi cu oameni trecem pietorii, trecem prin terase. O soluție, spuneți, vis-a-vis de primărie, aveți o salon de terase, sărbători. Domnul cu piste velo, vis-a-vis de primărie, aveți un salon erotic, aveți un bordel vis-a-vis. O să vă deci n-ați făcut la momentul respectiv. Eu vă la moral, dar aveți dat la sărbători, am așteptat răspunsul la dumneavoastră, vedem ce are de făcut. Băi, dă-te acolo, băi! Ce să ne pădure, auzi trei oameni de aștept, ce să aștept? Acolo le faci. Faceți scris. Să ne spuneți Cei 125 de nici înainte să moară fetele astea de la ISU au fost condamnați pentru marea corupție. Au murit fetele. În Augu cine a murit? Comandantul detașamentului care nu ne-a lăsat să salvăm fetele. Cel puțin Stai jos, stai jos. Domnul Firiș, da? A murit Dumnezeu noastră. Morții cu morți. De ce au murit băiatul ăsta? Exact cum au murit fetele astea. Să ne răspundeți și nouă când se va face de restat. Păi nu suntem noi autoritatea care face de domnul. Cine dă autoritatea de construcții? După aia... Este speriți, mergeți la judecătorie. Nu facem noi procese. Cei de la ISU sunt mămircea, sunt străzi pe paralele. Lua furtunul frumos în 5 minute stingea foc, a durat 40 de minute. Fetele aia țipau ca în gură, deci nici Gheorghe Gheorghiu Deci n-a țipat așa. Domnul meu, ISU nu este subordonată Consiliului Local. Cine dă autorizația de funcționare pentru asemenea restaurante care nu mai avem? Ia uitați-vă, vă place sala asta central? Este. Vă place? Domnul Para, spune este. Vă banii cui? Eu știu clădia asta în 25 de ani, așa ceva eu n-am văzut. Păi, așa este. Haideți să ne... La anul o să veniți în fața electoratului. Întrebările astea o să vină pot. Mă numesc Dumnezeu Asanu și o să vin peste tot. Întotdeauna vă pun întrebările astea. Cine dă autorizație de funcționare? Eu am luat timp Pătomi și eu, când s-au ars fetele, au venit a doua zi dacă aveam instinctor în magazin. Și am avut. De ce nu la toți? Haideți să luăm toate restaurantele. Au autorizație de funcționare? Au autorizație de construcție? Modificare de fațadă? Da, domnul, hai să vorbim că legea 50 care este eu știu că dumneavoastră sunteți vinovați. Dar și de la ISU de ce? Să prevedeți aceste pericole, dumneavoastră. Legea 50 ce spune? Asta ridicați o problemă care nu o putem rezolva noi. Și noi nu ne putem desfășura. La București, la București, de ce faceți? Cum se betonează partea? Nu domnul Făcător e vinovat. Dar cineva trebuie să răspune din această primărie. Ce l-au urmărit? Cine liberează autorizație? Gata! Și autorizație de funcționare. Domnul Vădău, ce răspunde? Hai, dați un pic. Avem corp de control și nu mai departe de Casa de Cultură.
să-și faceți răspuns organelor. Ce ai spus la multe oameni care să-și faceți scris că nu voi rezolvăm problema în părțire. Rezolvăm organele abilitate. Domnilor consilieri, la anul, nu veniți în fața electoratului. Trebuie să răspundeți de cazul ăsta nenorocit. Cineva trebuie să răspundă. Acum vin după Tomii, se construiesc terase pe trotuar. Unde trecem noi? Că eu dacă nu trec pe trotuar, vine polițaiul și dă amendă. Sau mă lovește un nenorocit și mă omoară. Eu trebuie să trec pe trotuar. Nu prin mijlocul cârciului. Acum mergem pe Tomii să vedeți cum se construiesc terase. Pe terasă nu trec niște istorie. Am o rugăminte la dumneavoastră. Lăsați-ne să începem ședința Consiliului Local. Răspunsul nostru este, dacă sunteți nemulțumiți de cum a acționat primăria, Consiliul Local, organele abilitate, vă rugăm să faceți scris organelor care considerați dumneavoastră că sunt, faceți la primărie atunci și vă rog frumos, lăsați-ne să ne desfășurăm lucrările în Consiliul Local. Deci dumneavoastră credeți că puteți bloca ședința Consiliului Local? Acum nu vă putem da niciun răspuns. Nu suntem abilitați. Nu dăm eu un răspuns. Deci nu dăm eu un răspuns. Noi nu suntem abilitați să vă dăm răspunsul la problemele care le ridicați dumneavoastră. Vă rog frumos. Vă rog frumos. Dacă nu răspundeți la un punct, cine dă autorizație importantă cu terase care se construiesc acum pe trotuar? Cine dă autorizație de cumpărare și de construcție pentru terase pe trotuar? Deci organele primăriei, foarte bine, deci dacă sunteți nemulțumiți de modul lăsați-vă să vorbesc. Deci dacă sunteți nemulțumiți de modul cum s-au dat aceste autorizații, vă rog frumos să vă adresați în scris organul abilitate, da? Cei care au făcut aveau terasă și pe trotuar, da? Hai să vorbim. Legea 215, paragraful 50. Domnul consilier, o să suspendăm ședința pentru 5 minute până că putem să ne desfășurăm lucrările. Catastrofă este spuneați în Măciucorașul. Constanța știi cu oraș catastrofă. Am rugămintea să nu mai știți. Țineți minte că vreau nici 16. Deci dumneavoastră se primește interdicție să mai interesat. Catastrofă. Azi în Măciucorașul atunci unde porțenă, că și-a orbilit. Toți la alea de catastrofe. Să vă fie că a venit cu banii politică. Nu are niciun o recomandare profesională ca să veniți aici. 2016 vor fi alegeri locale. Vă rugăm frumos să domnul Gardier de Balcoați în sala să vă putem începe ședința. Cine mai vă ducă toate? Pachetare. Terminați cu pachetare ăștia au dat. Că ăștia au nerocit județul și municipiul. 50.000 de pachetare. Cine plătește?